Ok, bună ziua, bine v-am regăsit la un nou episod din Penumbra. Astăzi este episodul 2 și după cum știți, astăzi este 1 iulie, ziua copilului. Este ziua mea și încerc să joc fără să mă sperii, așa că dau în continuu. Yes. Da, continui. Și am mai jucat o leacă pe apă nouă, că pe asta o iau din documente și o bag pe desktop și după aia creez un folder și joc pe o mapă nouă. Ok, deci aici o stă aici și am descoperit pe aici trebuie să merg. Și am îngheață astea. Ok, trec acum. Asta trebuie să pun cu leacă pe aici. Iau ăsta, nu mă interesează, nu citesc nimic. Să spart pe carapace. Da, bine că a venit cu tremur. Nu o să bag în el cu tremur. Să bag penisul în el cu tremur. Ok, și după cum știți aici este așa. Ne trebuie înjucam pe toate această fază. Așa. Tu e la că tu măsii. Chiar crezi că nu te spargi. Așa. Deschid cuforul și iau bateriile. Bine, s-a terminat bateriile. Iau ăsta pot fi. Am bricheta. Gata, am pus gaz în brichetă. Ok, și acum pot da foc. Nu pot da. Și ca să știți, uite așa facem acum. Ups, trecem cu grijă. Upsi-dupsi. Upsi-dupsi. Așa am trecut. Aleluia! Am dat de astea. Sinfonia lui Enescu. La un flair. Cacofonia lui Enescu. Nu mergem pe aici. Tot înainte am mers pe aici, trebuie să merg. Gata, asta o leacă să crapăm. Nu s-a caminul, nu mă sperie așa ușor. Vrei să mă sperie acum să mă mai pun în pat. Și așa facem. Nu pur și simplu scara. Și urcăm la satalilă să vedem ce a făcut. Și trebuie să urcăm iarăși în beciul ăla. Și trebuie să facem. Așa că și asta am descoperit că trebuie să fac. Așa. Nu am urcat pe scară. Așa. Bine, mersi, am pus cutia aia acolo. Deschid ușa, dar știam că asta o să se întâmple. Iau pe aici mai întâi. Iau cheia. Nu mă sperie o simplă muzică. Creionul, să scriu niște terii. Și păianjen, să vedem păianjen. Nu fac să scot acest gasolin băț. Și mi-ar trebui și niște baterii. Nu. Nu. Pe 3 era bricheta. Deci din păianjeni mici să transformă în mari. Bravo că mi-ai dat instrucțiuni. Știam eu că m-am uitat prea mult la filmul ăla cu furnici mari, cu furnici uriași. Da, nimic în dulap, băga mea și el din dulap.
interesant și pe aici. Un spiderbook. Vezi un spiderbook. Așa. Și acum vom ieși din birou. Din biroul șefului. Așa. Pare că nu pe aici. Să deschid și dulapul. Niște carne. Îmi scapă o carne. Bif. Și ce trebuie să fac? Să iau cheia asta pe 7. Țin minte că pe 7 este. Trebuie să ies înapoi. Băga mea și penisul în măta. Mai jucăm încă o dată. Da, tot aici ne-a dat. Mai scund aici. Treacă satanilor. Și niciun mouse bun n-am. N-am niciun mouse bun. Hai, tu mă treci odată satanilor. Că mai ia somnul cu tine. Treci odată satanilor. Ce somnul mai mie. Okay, I can do this. Așa mă, satanile. Morde-te, dreptului. Morde, dreptului. Futu-ți gâtul și sictirul mătii. Așa, fugi de mine. Fugi, fugi. Hai, fugi cât mai poți. Fugi cât ai curajul. Băga mea. Gata. Am încheiat seria. Cam acesta a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați like și subscribe. Și asta a fost seria. Asta este. Haideți că mă termin. Curaj, iau curaj și încerc să mă uit și eu pe harta asta furisită. I need to hide. Până la urmă aproape îl bătea pe când ăsta turbat. Și data viitoare cred că o să apară un episod din GTA. Grand Theft Auto. Ciocanul să ne râmbă satanile. Hai, ne du hide.
Hai din nou, satanilul. Hai, port câinii. Ce vrei, ești vreo murdară. Ești gata, ăsta e episodul.